Bun venit la un nou episod din Time to Move. Astăzi vreau să vă prezint un concept foarte interesant pe o mini camper van. Este o mașină, din punctul meu de vedere, extrem de practică. Poate fi o mașină de zi cu zi și în weekend să o folosim ca și camper pentru a ieși în natură. Pleacă de la un preț de bază de 51.590 cu TVA de 19% de Germania. Sigur, în România avem TVA de 21%, prețul va varia puțin și nu include prețul ăsta, nu include costurile logistice pentru transportul din Germania în România. Este o mașină foarte, foarte bine compartimentată din punctul meu de vedere. Am avut în test o mașină timp de 2 luni la Cluj, pe care am utilizat-o zi de zi, de la dus copiii la școală până la a ieși în weekend. A fost foarte, foarte practică. Aici avem o mini bucătărie. Iată aragazul cu 2 ochiuri și chiuveta. Este similar cu ce avem într-un camper van mare. Da? Vreau să spun doar atât, că în momentul în care am intrat aici, încercam să stau cu capul mai jos. Da. Dar văd că stau foarte bine. Da, foarte nu e nevoie, pentru că spațiul ăsta degajează foarte bine zona. Aici avem un frigider, continui cu bucătăria, un mini frigider pentru băuturi și strictul necesar. Deci e o mașină care ai nevoie să ieși în weekend, da? Deci 2 nopți. Pui acolo câteva beri sau poți să mai pui un frigider în portbagaj dacă chiar ai nevoie. Diverse sertare, iarăși vedem că sunt destul de zdravene. Da? Un spațiu de depozitare și acolo sunt robineții pentru gaz. Da? Aici avem un alt sertar de depozitare și aici avem panoul de control pentru baterie, apă, iluminat, pompă de apă și așa mai departe. O priză USB pentru telefon și o priză de 220. Și aici avem niște dulapuri cu jaluzelele astea, care mie îmi plac foarte mult, cum arată și cum se mișcă. Sunt destul de zdravene, materiale zdravene. Partea de sus, acum suntem în configurația de zi, ca să zic așa, când gătim, știu eu, stăm aici, este în spate o masă pe care o putem monta aici și putem sta la masă, iar în configurația de noapte o să avem coborât patul ăsta, așa, și acolo avem un pat pentru 2 persoane. Pentru a urca în pat, sigur, pe aici, pe partea asta de scaune din față. Cortul care se deschide are plase pentru insecte sau este ăsta la alt care are aici un geam. Da? Deci nu este plasă de insecte, este efectiv geam unde poate rămâne pentru iluminat sau orice altceva. Încălzire de la Webasto. Avem aici încălzirea staționară de la Webasto, o altă priză de USB pentru încărcare. De altfel, la fiecare loc de dormit, la capul patului avem câte o priză USB. E un detaliu, zic eu, important, pentru că toți stăm seara pe telefon. Asta este, chiar dacă nu e sănătos, dar e un obicei pe care toți îl practicăm. Aici bancheta asta se transformă în pat și mai avem încă 2 locuri de dormit, iar aici avem 2 spații de depozitare. La modelele Campervan 3 și 3XL avem montate șine pe podea, iar toată bancheta asta poate fi montată mai în față, mai în spate și atunci variază dimensiunea portbagajului. Ce avem în portbagaj? Aici în spate avem o banchetă care face parte din configurația de pat.
dar poate fi folosită și ca o banchetă pe care putem sta să admirăm marea sau, știu eu, un munte sau unde am parcat. Iar aici este depozitată masa. Deci asta este o masă. Da? Avem aici piciorul și aici este tot o piesă de la picior care poate fi utilizată atât în interior cât și ca și masă de camping. E foarte ingenios poziționat aici, în poziția asta. Se închide și este în siguranță. Aici avem un duș exterior. Este doar cu apă rece, de aici pornim pompa, dar împreună cu un instant de apă pe gaz, care poate fi înseriat, putem să avem un duș exterior într-un cort. Și avem o cabină, putem monta o cabină exterioară. Aici avem locul pentru butelia de gaz. Este o butelie mică de gaz. Așa, și acolo este un spațiu de depozitare și se văd sertarele. Aici avem niște lumini care pot fi atât utile pentru a ilumina portbagajul sau în momentul în care este coborât și făcută configurație de pat, pot fi folosite ca și veioze. Un lucru care îmi place foarte mult sunt jaluzelele astea care sunt magnetice și se închid cu magneți. Îmi place foarte mult cum sunt făcute și sunt foarte eficiente. Deci la mașina pe care am testat-o eu, când le-ai închis, este beznă înăuntru. Foarte mult mi-au plăcut jaluzelele astea. Există corturi care pot fi montate pe capacul ăsta de portbagaj și atunci zona asta va fi extinsă ca și un spațiu exterior. Dar alea sunt opționale și pot fi achiziționate separat. Cam asta ar fi despre mini camper van. Pentru detalii și informații suplimentare vă așteptăm la noi la RV Transilvania sau pe site la rvtransilvania.ro.